Bună dimineața, oameni buni! Hai că revenim la activitatea noastră de zi cu zi. 27 februarie, o dimineață ploioasă. Am avut așa un ropot de ploaie și temperatura parcă nu ar fi așa de scăzută. Mergem să luăm pulsul temperaturilor. Începem dimineața cu un 4,6 grade, 68% umiditate. E un lucru bun, chiar se simțea nevoia de ceva apă. Așa, bun. Ei, am început să curățim. Da, mulțumesc și pe această cale a prietenului Ion de la Ialoveni, că a venit, m-a ajutat, mi-a curățat via, trandafirii. Vedeți, asta înseamnă să ai prieteni. Prietenul la nevoie se cunoaște. Dar acum să revenim în stupina noastră urbană și să vedem ce și cum. Cum mai stau treburile? Gata cu distracția. La treabă. Așa. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Orice picătură de ploaie este binevenită. Afară, da. Un 4.3 cu 63% umiditate. În stup, normal, umiditatea mai mică, 46% cu 36 de grade cu plus. Numai puțin așa ne uităm. Le vedeți, albinele sunt din margine în margine. Iau, până aici. Iau, fetele noastre sunt pe treabă. Așa. Așa, continuăm. Mergem mai departe. La stupul ăsta mic. Să vedem acum care este treaba. Așa. Aha. Și le luăm. Ce mică umiditate. 29%. 28.9. În ce numai puțin așa. Dăm puțin la... Iată-le, fetele sunt acolo în treabă. Ce interesant. Ce mult a scăzut umiditatea în stup, ce mult. Mergem mai departe. Așa. Să mergem aici în grădină. Așa. Să vedem. Ia să vedem umiditatea la ăștia din polistiren. Aha. Ei, la polistiren v-am spus, vedeți diferență de umiditate, 51% cu 24.6 grade. Hai să vedem mai departe. Trebuie să ascundem termometrele că le plouă. Ăsta micu, 34% umiditate, 22 de grade Celsius sunt în el. Așa, bun. Bun, bun, bun. Am sosit la mer. Să vedem ce ne spune. Este treaba. Aici, reactorul pornit. 31.5, normal, volum mai mare, cu 44%. Hai, samurai! Samurai!
Ce faci mai vele după mine? Du-te, mă, înăuntru, că plouă, mă. Nu mai sta, mă, samurai după mine. Hai să vedem și pihaivurile cum stau. La fel, deci la polistiren avem umiditatea mai mare, un 53% cu 27 de grade Celsius. A venit repede samurai. Așa. Și mai avem aici la somnoros. Somnorosul, tot așa, 59%. Opa, 20. A pornit motoarele și somnorosul nostru. E pe treabă. Merge bine. Cam asta e treaba. E bine că am început cu o ploicică acum la final de februarie. Mai avem doar, ce să mai, azi și mâine, două zile de iarnă și gata, ce să mai. Începe primăvara. Miercuri, 1 martie. Deja soarele răsare până în ora 7 dimineața. Acum nu putem filma soarele pentru că avem cerul norat, chiar plouă. Nu-mi rămâne încă o dată să mulțumesc tuturor celor care au participat la gala premiilor, tuturor celor care au urmărit această festivitate, tuturor celor care au fost alături de mine, că fără ei practic nu puteam ajunge aici. Sunt fericit că am dus la bun sfârșit o misiune foarte importantă și nu ne rămâne decât să ne gândim cu optimism la viitor. Nu uitați, weekendul care urmează, 3, 4 și 5 martie, Târga Picol Botoșani, mai exact presiunea Cucorani, Comuna Mihai Eminescu, la ieșire din Botoșani spre Dorohoi. Un târg frumos, un târg elegant, un târg de suflet. Acum îmi iau la revedere de la voi, o zi bună, sănătate, fericire!